Salut, aici v-am găsit la un nou vlog. De data aceasta vreau să fac un challenge, ca și cum, gen cu tot ce văd la televizor, să fac butter flip. Și nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul meu și al lui, o să vi las în descriere. Și da, haideți să începem, să vedem ce avem pe aici. Stați așa. Ia, nu așa. Ba nu așa. Alege programul. Nu știu, alege vom. Nu, dar ce ar fi mai bine? Să stingi televizor. televizorul și când l aprinzi atunci. Ia. Da, n-ai ce să faci aici. Nu. Ia următorul. Ia. Da. Cu o carte. A, da? Uite că sunt cărți aici, nu? Da, hai bine, hai să fac o carte. Hai că... Așa să-l opresc. Uitați o carte aici, nu contează orice carte. Mamă. Oare așa? Să o pun așa? Dar nu vrei să pui mai bine pe parchet? Da, așa nu stă. Pui până invers. Dacă nu, poți să pui și pe laterală, gen. Așa? Da. Mamă, dar nici așa nu pe asta. Las că fac pe acolo. Încerci. Aha, aproape. Ah. Nu o să lăsăm toate încercările să... Mamă. O să mai taie. O să mai tăiem. O să mai tai, da. Dacă e... Ah. Ia să-ți filmezi de aici mai de sus ca să... Nu contează. Ia! Gata! Bine, mă! Uitați că nu e pe picior sau cea. Uitați, nu am atins de ea, nu nimic. Uite, n-ați că o atingi și cade. Da. Acum, vedem acum pe alt program ce mai găsim. Ia să deschid, că-i trag unașul ăsta. Ia să vedem. Deci e o carte. Uite, nu, abia ce merge. Ia să vedem. Teleshopping? Ia hai la teleshopping. Național plus e. Cu ușă. Nu, n-ai, cu lanternă, n-ai. Lanternă? Ai? Ba, este așa un pic. Am revenit, am aici și lanterna. Deci a găsit lanternă? Deci așa, Da. și logic, logic și normal. Să nu așa. se spargă. E, las. Nu se sparge. Să mai aduc oare un caiet? Nu, Deci ca să fie două, ca să stea. nu, mă, ce Mamă. Mereu aproape. vezi că astea le tai gen ca și cum. Bine, mă! Nu cred. Bine, mă! Uite, asta nu pune mâna. Nu pun mâna, n-am atins-o. Uite. Da? Hai, e bun. Găsim la televizor. Hai, deci ce mai găsim Care la abia ce televizor? merge. Deci la... Pe schimbă. Abia ce merge. Ah, nu există informație. Aha. Ce câștigi azi? E. Vedem asta sau o să vedem la asta? Dă-i mă, nu contează, trebuie să dai la oricare. Vezi că două sticle. Da, nimic. Bă, ce am făcut, mă? Stai așa că nu... Vedem ce e pe aici. Păi nu nimic. O cană văd aici. Da. Să iau o cană? Eu așa zic, uite, mi-arată Hai, bine, cană. hai calorie. Nu știu, hai. Hai. Dacă o spargi... Dar nu, cred că să o spargem aici. Gata? Da. Mamă, depinde cum o dai acum. Mai bine o puneai pe caiet să nu se spargă sau ceva. Nu mai bine dai și mie caietul ăla. Să-l pun... Am pus-o! Da? Ai filmat? Cred că da. Că eram așa cu telefon. Eu, Cred că... oricum, dă să mai fac o dată dacă nu... Nu, s-a văzut, s-a văzut. S-a văzut, da, da. Hai că încep, uite. Nici n-am pus... Cred că s-a văzut. N-am pus mâna pe... Hai să vedem acum la următorul canal. Să vedem ce mai apare. Hai, schimb atunci. Pari în paria. Nu mai schimba programul, lasă așa. Ucioare. Da. Haine. Schimbă. Ce? N-ai mă cu ce. Dar tot pahar, numai din astea îmi dă. Știu. Lasă așa. Uite ce ar trebui ea. Uite un borcan. Exact că nu sunt Sunt multe. ceva borcane pe Sunt acolo. multe, ia să vedem cine ne dă ca să putem să pui. Hai să putem să pui. Să poți să pui. Dacă nu schimbi, că ai să faci altceva cu Știți că erau fructe. borcane acolo. Păi nu, frate, că erau multe acolo, erau și borcane și mai multe chestii. Mamă. Hai să vedem următorul program. În supermarket. Supraveghere în supermarket, ia. Ia să vedem. Da, astea vorbesc. Să nu pe ele. Pierdem și timpul atât.
Haide. Știri. Ia. Da, știu. Hârtie. Nu, nu e hârtie, e plastic. Uite, iar ceva borcan aici sus. E sticlă, Vezi? e sticlă ca și cum. E ca și borcan. Că Bine. vezi că are și capac din ala. Da, hai, faci cu borcanul. Hai, seama. fac un borcan. Stai, uite, ca să văd aici. Stai, nu știu că se vede. A, uite ăsta. Cu ce borcan Asta. să fac? Fac Adus. un borcan de zahăr. Mă văd și eu acolo. Dar dacă fac numai zahăr? Ei, bă, ai închis-o bine? O să vedeți că alb. Hai, că asta e ușoară, nu e grea. Nu, că eu o strâng de fiecare dată, când mi-e că zboară capul. Nu știu, s-a descărcat ceva. O, mie! Bine, Bine, mă! mă. Hai, următorul Atunci pe obiect. ăsta. Ți-a dat iară pahar. Ia uite un pahar. Nu am apucat să filmez, dar hai. Uite, uite că e aici. Da, uitați. Ca paharul. Ai făcut paharul cu Hai că fac un pahar. Uite. are de ăsta mic de șaturi. Aici tot pahar e. Da. Ah. Ah. Ce pahar este omul mâncăzești? Mamă! Nu mai punem mâna așa repede ca și cum. Bine, Gata. mă! Uitați-și frumos. A fost ușor și ăsta? Următorul obiect. Hai să După aia vedem. poate vezi la partea a doua scrie unul fă cu o pereche de ochelari de soare. N-ai cum. Și că, uite, cam aici de greu. Dar cum să o pui? Așa? Haide. Ce e aici? Uite o cameră de filmat. S-ar putea Da, să am uite, una. cameră de fotografii. Haide. Este, s-ar putea. Hai că a găsit și asta. Hai să o scot de aici. Oh, Ne punem aici un loc. mamă. Gata, am scos și eu ăsta. Gata, s-a reușit. Și așa trebuie să-l pun. Da, să-l pun și eu așa frumos. Mamă, dar ăsta chiar că sare. Dacă îi pui pe prosof. Hai. Bine, mă! Ai ieșit, mă, ia Am uite. pus-o și pe asta. Frumos. 2, 3 Hai. de cameră. La următorul. Hai, la următorul. Cap de afiș. Cap. Ia, Cu un tablou. Dar n-ai tablou. tablou? Am... Sau o poză gen de aia cu ramă. Cu ramă. Cu doi în spate. Nu. Atunci, Este? Cred că mă uit prin casă. Acea de la următorul. Am o poză din aia cu mine, așa, când eram pe cu aia ar trebui, dar nu. Haide. Hai bine, hai. Facem cu Colar? frumos. Păi de asta nici nu știu. Da, tăiam aici, oricum. Hai, deci așa, uite, uitați, am adus și asta. Ha. Bun. Asta până mâine cred că pun. Hai, mă, cop. Ce pun acest? Ne-au urmărit Da. peste tot. Bă! Ai pus-o? Oh my god! Stai să luăm camera să vadă. După cât timp? Era pe pauză. Mamă, Glumesc, bă. Deci a pus-o. în După sfârșit. jumătate de oră aproape. A gândit poză. Am stat pentru o poză, mâncați. O grămadă. Hai, următorul. Nu. Nu știu ce are, mă, frate, de stat. Stai. Găsim și noi. Hai, mă, da, uite, pro cinema. Pe ăsta. Păi nu, mă, dai Pe porce. aici găsesc. Ia, baton de ciocolată, ceva, nu știu. Ceva ciocolată. Ambalaj, ceva de, nu știu. Da, nu. Aici de la următorul. Hai de la următorul, mai pierde tot timp. Oricum tăiem. Dacă... Știu, dar totuși. 2 palme și... Ia, Cu? un caiet iar, dar nu, că ai făcut. Uite, o lampă ceva. Ce De zic? unde lampă? Că n-am lampă în casă. Hai, de la următorul atunci. Cu un bec, dacă vrei. Că se No, încadrează tot se în sparge, mă. categoria lampă. Se Păi ce nu-l sparge. țin în cutie. Păi nu, mă, ce ai cutie, nu bec. O soată. Ia. Aici ceva de mascați. Da. Schimbe că e. Iar mă cu șapcă. Am luat ce mai ne dă. O mâță. Ia, ce mai ne dă? O cutie arăta acolo. Cutie? Ce-mi dau? De Ai asta. prins-o? Da, am prins-o, uite, se vede O aici. cutie? Uite. O are mână, uite de asta. Cutie, Nu, ce-o uite fi? așa, mine. Nu neapărat de Uite, câini. pastă. Uite, da. Pastă de dinți. Hai. Asta am. Hai că am adus și pasta aici. Punem aici frumos. Mamă, pe asta nici nu stă. Nu stă? Nu. Eu fac de câteva ori, dar nicio șansă. Nu știu. Bă! Nu cred. Jură-te! Hai! Iată că nu cred că am pus-o. Jură-te! Bun, m-a stat o grămadă să facă. Ai văzut dacă nu te lași? Mamă! Uite, na. Că e pusă, da? Ia uite. E, mamă, hai. Mamă, cât a... Mamă! Cam
atât a fost cu acest vlog. Sper că v-a plăcut. De fapt, ce vlog? Challenge. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul meu și al lui. O să vi-l las și pe lui în descriere. Cam atât a fost cu acest episod. Pa, pa!